revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi ne întâlnim din nou cu doamna Aurelia Moraru, lector universitar, psihoterapeut și doctor în psihologie. Vorbim despre ceva foarte important și interesant. Vorbim despre interpretarea viselor, pentru că există foarte multe speculații, iar doamna Aurelia o să facă lumină în acest domeniu. Bine ați revenit în emisiune! Mulțumesc pentru invitație! Cu mare drag, este oricând o mare plăcere să vă ascult cum povestiți și cum spuneți atât de multe lucruri și spuneți foarte frumos, foarte clar, dar cel mai mult sunteți extrem de obiectivă și vorbiți științific, ceea ce mă interesează cel mai mult și pe mine și pe ascultătorii noștri și privitorii noștri, pentru că asta vrem să facem, să aflăm informații științifice reale, să nu lăsăm loc de speculații, de semn de întrebare, de dubii sau de orice fel de interpretări, că toți suntem la interpretarea viselor. Cum se face corect interpretarea viselor? Ce reprezintă un vis, ca să o luăm așa de la început? Păi, ce să vedeți, iată că ceea ce vorbim în această emisiune se leagă cu cealaltă emisiune legată de hipnoză, Da. pentru că și visul, până la urmă, este tot o stare de conștiință modificată, când cenzura dispare pe măsură ce adormim, adică mintea rațională, Da. și atunci, din subconștient, din inconștient, erup acele imagini, amintiri ale noastre și uneori se combină un lucru real cu unul ireal, dar în final toate au un sens. Pentru aceasta noi învățăm să explorăm visul din punct de vedere psihologic. Metoda în care eu sunt formată se numește metoda Jung-Senoi. Jung pentru că respectă metoda analitică a lui Jung și Senoi este un trib unde formatorul meu în explorarea viselor, Kaplan Williams, și-a petrecut o vreme în acel trib și a luat anumite modele de explorare a viselor și de acolo, pe care ni le-a transmis și nouă cursanților români, care am finalizat cu acest formator explorarea viselor și noi suntem în număr de 6. Cei care am finalizat, eu pentru Constanța și ceilalți 5 colegi ai noștri în București. Prin explorarea viselor se dorește, din punct de vedere psihologic, să căutăm sensul. Iar pentru aceasta fiecare visător este rugat ca dimineața când se trezește din vis să stea puțin cu ochii așa închiși, să-și amintească visul, pentru că altfel visul se poate risipi odată cu venirea zorilor. Da. Și dacă nu și-l notează pe tot, măcar câteva propoziții, măcar și câteva cuvinte, să poată el să facă o conexiune pe timpul zilei, că este ușor. Altfel, poate ca să uite. De ce? Pentru că noi știm ce facem dimineața când ne trezim. Ne uităm repede la ceas, ne uităm afară și în ritmul grăbit al vieții mergem să ne rezolvăm problemele de serviciu, de casă, de familie și așa mai departe și visul se risipește. Practic, notându-l, următorul pas este să-i facem rezumatul. După ce îi facem rezumatul, ne întrebăm care sunt personajele din vis. Așa. După ce răspundem la această întrebare, atunci venim cu cealaltă întrebare: ce am simțit în vis? Senzații, emoții, sentimente, și ni le notăm. Apoi ne întrebăm, dar oare care e scena cea mai puternică din vis, unde am avut emoții puternice? Poate să fie ceva pozitiv, unde am trăit o mare bucurie, fericire, dar poate fi ceva negativ, poate fi o scenă care mi-a dat coșmar. Da? Apoi, după ce am efectuat și acest lucru, mă întreb eu, care am visat visul, sau ca psiholog care asist explorarea unui vis a unui client, îl întreb: după tine, despre ce crezi că îți vorbește visul? Și când fac lucrul acesta, îl fac cu bună știință, pentru că întotdeauna visătorul știe cel mai bine care ar putea fi sensul pentru el, așa cum și în psihoterapie,
clientul știe cel mai bine unde, cum îl doare și poate știe și ce ar trebui să facă, dar a așteptat de la noi să-i dăm aprobarea. Numai după aceea venim cu explorarea pe care noi o deținem ca psihologi din punct de vedere științific. Și în afară de ceea ce am povestit, care este una din metode, care se numește obiectivarea visului, Da. pornind de la rezumat la oare despre ce vorbește visul, care e sensul lui, mai este și altă metodă, cum ar fi cea a arhetipurilor, metoda lui Jung, Așa. în care fixăm arhetipurile pe care noi ca psihologi le-am învățat și le cunoaștem bine. Știm că o personalitate echilibrată are în opoziții criza pe care o trăim în viață cu partea ei opusă, moarte, renaștere, evoluție. Știm că oricare dintre noi avem masculinul și femininul, Da. sau așa ar fi firesc să se manifeste în viața noastră, indiferent că suntem bărbați sau femei. Și avem de asemenea arhetipul agresorului, care are în opoziție arhetipul binelui, eroul. Cel care vine și aduce echilibru între toate aceste tipare, între toate aceste arhetipuri, este sinele. El este în mijloc. În momentul în care noi fixăm prin metoda arhetipurilor ce avem în vis și ce n-avem, ne dăm seama. Dacă lipsește unul din aceste arhetipuri și nu s-a manifestat în vis, nu am cum să am echilibru. Și atunci tema este, pentru viața reală, să facem mai multe lucruri din acele aspecte care ne lipsesc. Recuperarea părții lipsă. Să recuperăm partea lipsă sau să o dezvoltăm, că poate nici nu o recuperăm, că poate n-am dezvoltat-o niciodată. Aha. Și doar atunci vom fi în echilibru. De aceea această metodă nu este una simplă de explorare a viselor, ci în lume, ne spunea formatorul, psihologul american Kaplan Williams, asta este metodă de psihoterapie, pentru că are la bază metoda analitică, metoda arhetipurilor lui Jung. Iar referitor la ceea ce vrea să ne spună visul în final, reiese din studiul acestor arhetipuri care se manifestă în vis sau nu. Ar mai fi o explicație pentru psihologii care dețin și cunosc arhetipurile, de ce uneori nu se manifestă în vis un anumit arhetip. Ar putea fi și asta. Pentru că în viața reală se manifestă prea mult. De exemplu, o persoană care face binele mereu în viața reală, poate că în vis nu îi apare arhetipul eroului. Sau dacă este prea agresivă, Da. verbală, fizic sau altfel. Agresorul în vis nu îi apare pentru că îl manifestă prea mult în viața reală. Și atunci, iată, noi nu explorăm visul clientului nostru cum dorim noi, ci în relație cu el, punându-i întrebări. Da. Dar în viața reală cum se manifestă? Dar despre ce îți vorbește visul? Dar ce crezi că ai avea de făcut, să zicem, din punct de vedere al dezvoltării feminității? Dar ce anume te-a împiedicat? Dar când vei dori să începi să faci mai mult din ce n-ai făcut? Ce fac psihologii? Nu oferă sfaturi. Absolut. Nu? Pun întrebări. Pun întrebări să conducă către conștientizare. Niciodată nu dăm noi sfaturile, pentru că sfaturile sunt extrem de personalizate. Un sfat, orice sfat aș da eu, îmi aparține mie. Ar fi o soluție pentru mine dacă aș fi în situația celuilalt, dar nu sunt. Și celălalt nu e persoana mea. Există, ați observat, m-am uitat fascinată de ce am ascultat cap-coadă. Și pe mine m-a interesat și m-a fascinat această zonă de interpretare a viselor, dar recunosc că nu am dezvoltat-o. Am fost curioasă, am citit-o, dar n-am dezvoltat mai mult decât atât. De asta eram așa de fascinată adineori când ați descris. E adevărat că pentru mine are un sens, pentru că am termenii și conceptele și vreau să aibă foarte mare claritate și pentru privitorii noștri. Sunt
toate visele de interpretat? Depinde de interesul care îl manifestă visătorul, pentru că sunt persoane care doresc să și le exploreze și sunt persoane care zic, ce să vezi într-un vis de noapte, nu cred în așa ceva. În măsura în care este motivat prin această metodă, noi furnizăm instrumente astfel încât omul, dacă dorește să se dezvolte, cu timpul să învețe singur să-și exploreze visul. Pentru că în accepțiunea psihologului Kaplan, explorarea viselor nu înseamnă că tu, dacă ai venit la mine ca și visător, eu trebuie de fiecare dată să te conduc mereu până când găsești sensul visului respectiv, despre ce crezi tu că vrea să-ți vorbească, ci să înveți chiar tu Să o facă autonom. să o faci singur. Și asta e deosebirea dintre explorarea viselor și interpretarea viselor. Exact. Pentru că interpretarea viselor merge pe interpretări religioase, pe interpretări ale simbolurilor din, să spun așa, din popor. Asta vroiam să... Sau pe interpretări din dicționare, din cărți. Ce bine că ați zis-o. Pentru că majoritatea oamenilor, când se gândesc la vise, se gândesc la interpretarea visului, nu la explorarea lui. Mai mult decât atât, deci cred că mi se întâmplă cel puțin o dată pe săptămână, dacă nu la câteva zile, să-mi spună cineva, am căutat pe internet să văd ce înseamnă floare, nu știu, pescăruș sau mai știu eu ce i-a apărut prin vis. Da? Și caută pe internet, găsesc tot felul de variante și le lipesc disparat. Este ca și cum ar avea o nevoie de sens, dar nu de sensul constructiv, coerent, ci ca și cum ar vrea să aibă o predicție pentru viitor. Am visat un pescăruș și vreau să știu ce o să mi se întâmple mâine. Să vedeți ce se întâmplă când preiei de la altcineva aceste explicații, aceste simboluri, de pe internet, din cărțile de simboluri sau direct din acele cărți care, într-un fel sau altul, explică visul. În momentul în care tu crezi că asta ți se va întâmpla, pentru că ai citit pe internet, pentru că ai citit într-o carte, că ai ascultat la horoscop, în momentul în care tu crezi, te vei programa și e posibil să ți se întâmple. Niciodată nu ți s-ar fi întâmplat acel lucru dacă tu nu credeai în el prin informația pe care ai luat-o din altă parte. Uite, de exemplu, formatorul nostru ne spunea că una din persoanele care a participat la aceste formări, o femeie, i-a spus, uite, eu azi noapte am visat că fiul meu, care este conducător auto și lucrează pe un tir, va avea un accident și l-am văzut în vis cum a intrat cu mașina într-un gard și mi-a fost teamă și de dimineață i-am spus. Aoleu. Iar formatorul i-a zis, femeie, visul este al tău, e despre tine. Nu era despre fiul tău. Vezi, dacă i-ai spus e ceva greșit, că s-ar putea să-l programezi. În următoarele zile, femeia a spus că fiul ei a avut un accident, deoarece el, când a plecat la drum, tot timpul s-a gândit că ceea ce a visat mama lui s-ar putea să-i se întâmple. Prin urmare, este vorba, iată, și de o anumită programare. Dacă tu ți iei informațiile din altă parte pentru noi, visul are multiple semnificații. De ce? Că suntem diferiți și avem simboluri diferite. Da. Nu explorăm visul cuiva cu simbolurile din cărți sau cu simbolurile mele ale psihologului, ci în momentul în care apare această explorare, eu îl întreb. Ai zis că ai visat o biserică? Da. Ce e biserica pentru tine? Și el poate să spună credință, dar poate să-mi spună, nu știu de ce am visat-o, că eu oricum nu cred. Și iată, vom lucra cu credințele și cu simbolurile lui, nu cu credințele și cu simbolurile noastre. Aceasta e deosebire. Mai există și altă formă de explorare a viselor. Desenul, pictura, Da. jocul de rol, ca în psihodramă, punerea în scenă. Da. Există mai multe metode și tehnici de explorare a viselor după această metodă în care noi ne-am format, metoda Jung-Senoi. Poate vă întrebați, sau privitorii noștri se întreabă,
dacă există și oameni care nu visează. Bună întrebare. Da, e o întrebare foarte bună, da. Există oameni care afirmă că nu visează, Așa. dar aceștia ori nu s-au obișnuit să-și noteze și prin urmare nu rețin, Da. dar dacă ar dori să rețină, există o strategie, există o cale. Înainte de a dormi, dacă ar fi cineva interesat de visul din timpul nopții, ar putea să-și pună undeva pe noptieră o tavă, Așa. o cană Da. de apă și 3 pahare. Așa. Și? Și e posibil ca folosind metoda aceasta, fără să dăm explicații că lăsăm subconștientul Așa. să lucreze el, e posibil ca ușor, ușor oamenii să-și amintească anumite vise. Adică ne bazăm pe ritmurile și ciclurile de somn și de vis, Exact. care, chiar dacă ni le aducem aminte, nu înseamnă că nu s-au întâmplat. Ele au existat oricum. Dar ar putea să mai existe și persoane care nu-și amintesc visele. De ce? Pentru că și în viața reală ei nu au capacitatea de a-și imagina. Apropo de conștiință modificată, de relaxare și hipnoză, niciodată nu va intra cineva să facă hipnoză care nu se poate relaxa și nu-și poate aminti ceva în imagini sau nu se poate proiecta în viitor în imagini. Sunt niște condiții. Da. Iar imaginația, vedeți dumneavoastră, este considerată, cum știți, sunt sigură că știți, o funcție a inteligenței. Absolut. Deci cine intră în hipnoză și visează, nu neapărat este un om slab, Da, ci este un om inteligent. Iar persoanele care n-au imaginație, e o problemă studiată de foarte mult timp, care a intrat din nou în actualitatea cercetătorilor americani. Sunt și oameni fără imaginație și asta s-ar datora, nu se știe exact, poate unor traume adânci într-o fază timpurie a vieții, dar și, bineînțeles, structurii, modul în care s-a structurat creierul. Deci ceva care din zona respectivă, care este zonă responsabilă de imaginație, acolo este o anumită disfuncție. Absolut, și mă gândesc că are efecte foarte mari, dar mai întâi am să mă informez și după aceea poate facem și o emisiune pe acest subiect. Acum aș mai vrea să vă mai întreb un singur lucru. Există vise premonitorii? Există, dar nu trebuie... Adică premonitorii reale, nu programare. Reale. Nu programare, cum am vorbit mai devreme. Că vreau să Există. facă diferență telespectatorii noștri. Există vise premonitorii, dar din ceea ce am studiat, numai pentru oamenii care au lucrat foarte, foarte mult cu visul, care stăpânesc bine metoda de lucru, care au o experiență în acest sens și care sunt și persoane spirituale. Deci nu oricine poate să aibă un vis premonitoriu, doar aceștia. Dar vin din nou și subliniez, dacă tu crezi că va fi premonitoriu, te programezi și poate fi. De aceea aș recomanda celor care vizionează emisiunea să cerceteze înainte de orice și să nu creadă că dacă așa au visat, în special când au un vis urât, așa va fi în viitor. Deci să căutăm, să așteptăm prezentul și viitorul fără să ne programăm întru totul că așa va fi. Mai sunt și vise luminoase, Așa. vise spirituale, de asemenea sunt date oamenilor care au o anumită evoluție, sunt pe o anumită treaptă în această lume. Cum Au sunt trudit acestea? să ajungă acolo. Și cum sunt acestea? Acestea sunt tot așa cu informații care vin cu rezolvări de probleme, informații care vin de undeva dintr-un anumit plan subtil despre anumite strategii de rezolvare, care vin și vorbesc despre soluții la anumită problemă la care n-ai fi avut sub nicio formă, care unora le este dat să fie informați despre cum se comportă în viitor, despre ceea ce urmează să fie. Există și vise care
țin de întâmplări care nu ți aparțin ție în viitor ca persoană, ci aparțin comunității, lumii în general. Tot așa, asemenea vise sunt oferite de către univers sau divinitate, cum vrem să-i spunem, entitatea fiind aceeași, unor persoane evoluate care sunt înștiințate pentru a ști ce urmează să se întâmple în lume. Ca să știe sau ca să acționeze? Ca să știe ce se întâmplă în lume, că de multe ori e de acționat, nu poți să acționezi, dar unii oameni sunt informați despre ceea ce urmează. Asta nu înseamnă că tot ceea ce visăm trebuie să credem că suntem informați sau că suntem cu o anumită misiune în această lume. Adică trebuie să ne păstrăm și smerenia pe undeva. Da, și simțul realității al practicității. Exact. Pentru că bănuiesc că persoanele care au parte de aceste vise au observat pe parcursul vieții lor anumite momente, situații în care ele apar și nu așa, oricum, în orice zi, în orice săptămână, am visat ceva, gata, o să se întâmple sau a fost despre ce urmează să se întâmple predestinat. Chiar și coșmarul nu apare întâmplător. El apare pentru că de regulă nu ne-am rezolvat problemele din viață. Așa. Și deși noi suntem treziți din somn, este timpul să ne întrebăm ce anume în viață mă stresează și eu tot nu iau măsuri de schimbare sau de rezolvare a acelei probleme. Coșmarul nu o să dispară atâta vreme cât eu în viață nu am acționat și nu am vindecat viața. Deci trebuie să vindec viața ca să-mi vindec sufletul, ca să nu mai mi-apară coșmarul. Da, pentru că practic nu coșmarul ne trezește, ci propria noastră emoție care a fost generată în viața noastră. Mulțumesc foarte mult! A fost extrem de interesantă discuția de astăzi. Abia aștept să mai avem și altele. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Am avut cea mai interesantă discuție din tot ce putea să țină pe zona aceasta de vise și explorarea viselor cu absolut oricine. Doamna Aurelia Moraru, pumpariu, care putea contesta pe oricine care ar avea tot felul de teorii despre asta, pentru că, după cum ați văzut astăzi, are punctat din punct de vedere științific absolut tot ce a fost acoperit de unele fenomene care păreau a fi de neînțeles. Mulțumesc! Mulțumim și noi și până data viitoare rămâneți în echilibru.